Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod din seria Meet Our Blitzers. Astăzi, alături de noi este Daniel Dumitrană. Daniel este colegul nostru de 4 ani de zile și se ocupă în special de proprietăți exclusiviste. Daniel, cum a fost pentru tine începutul în imobiliare? Bună, Dina! Și bine ne-am găsit. Cum a fost începutul în imobiliare? Foarte... COVID-ul. Și-a spus cuvântul. Eu m-am apucat de imobiliare datorită faptului că a venit COVID-ul, nu mai am putut să-mi practic meseria mea de artist, instrumentist și atunci nu știam cât o să mai dureze să nu putem intra în sălile de concerte și am zis că atunci nu mai aștept să treacă vremurile grele ale COVID-ului și m-am întors înapoi acasă, după ce am fost la București 10 ani de zile și pe baza unor teste făcute psihologice am vrut să văd care sunt punctele mele forte și am ajuns că comunicarea ar fi un punct forte. M-am uitat comunicarea în ce este nevoie, în ce domeniu este nevoie și am văzut că imobiliarele au nevoie de o comunicare pe criteriile pe care mi le-am descoperit eu. Deci, cum ai menționat, să înțeleg că ai cântat, nu știu se zice cântat, la un instrument sau Da, cum se zice? interpretat. Ai interpretat, așa. La ce instrument? Contrabas. Contrabas. Și ai avut, acum sunt curioasă puțin, povestește-ne puțin despre partea asta, că nu are legătură neapărat cu vânzările, ceea ce făceai înainte. Tot e un fel de vânzare. Pentru că eu am avut și trupe în care am cântat, am avut trupe de jazz. Pe lângă partea artistică de pe scenă la instituțiile de cultură, am cântat și muzică jazz. Și atunci totul trebuie să-mi fac vânzare. Adică prezentam trupa. Corect. Foarte tare. Și unde aveai concerte? Peste tot în țară. Acum cu muzică clasică am cântat foarte mult în afară, dar și în țară. Dar jazz în general în țară, în baruri. Știam despre tine că vii dintr-un domeniu muzical, cumva că ai cântat la un instrument, nu mai știam exact că era contrabasul. Asta cu jazzul m-a surprins. Mai spune-ne poate ceva ce nu știu poate colegii despre tine. Un lucru pe care poate nu-l cunosc despre Daniel. Păi poate ce nu se știe că eu acum mă reapuc chiar de muzică, după 3 ani jumătate de pauză, 4. Pentru că mi-am dat seama că muzica n-ai cum să o lași la o parte. Face parte din mine și în continuare o să fac și muzică. Ok, foarte tare. Asta cumva îți oferă poate și șansa să te învârți, să zicem așa, poate și în alt fel de cercuri. Corect. În mai multe cercuri, pentru că în domeniul imobiliar cunoști mulți clienți pe care am și găsit în instituțiile de cultură din Cluj. Pe mulți dintre ei mergând la concerte, i-am văzut la concerte care mi-a plăcut foarte mult și să-i văd acolo și atunci e o altă interacțiune, adică e fain să cunoști oameni din tot felul de domenii și să interacționezi cu cât mai mulți oameni. Ok, cum ai ajuns să te ocupi mai mult de partea asta de proprietăți exclusiviste, să le spunem așa? N-a fost greu. Ok. Tot timpul mi-au plăcut proprietățile mai de lux. Mi-au plăcut apartamentele care arată bine în comparație cu apartamentele care, să spunem așa, nu arată tocmai bine sau necesită multe renovări. Și atunci am început să mă orientez către proprietățile respective și odată ce ajungi în contextul respectiv cu proprietari care au proprietăți de lux, tu la rândul tău ești recomandat către prietenilor, către cunoștințele lor și atunci așa am ajuns să mă duc înspre proprietățile de lux. Nu înseamnă că e mai ușor de tranzacționat, să nu înțeleagă nimeni vreodată că sunt mult mai greu de tranzacționat proprietățile de lux în comparație cu proprietățile normale. Ce e nevoie să știi în plus față de, nu știu, să vinzi poate o proprietate într-un buget mai În primul rând, eu cred că trebuie să te vinzi pe tine la genul acela de proprietăți. Acolo nu diferă ca și proprietate, e vorba doar de oamenii care dețin proprietățile respective. Sunt altfel de oameni. Sunt oameni care au făcut foarte mulți bani. Și atunci trebuie să știi cum să vorbești cu genul acela de oameni, din punctul meu de vedere. Și am observat că am văzut că nu poți să vorbești cu un om care deține o proprietate, care a moștenit-o și acum o scoate la vânzare, la fel ca și cum discuți cu un om care are o proprietate de 1.000.000 de euro. Omul ăla are proprietatea de 1.000.000 de euro pentru că a făcut multe chestii în viața asta ca să ajungă să aibă proprietatea respectivă de 1.000.000 de euro.
Există, așa cum bănuiesc că ai văzut foarte multe apartamente, case, imobile și așa mai departe, există vreo proprietate cumva care ți-a rămas așa în memorie și pe care, nu știu, ai să o povestești copiilor, nepoților tăi? Eu, Daniel, am intrat în casa aceea și am găsit asta. Este și acum la noi în portofoliu proprietatea respectivă. Cred că unul dintre cele mai frumoase penthouse-uri din Cluj, din punctul meu de vedere. Da, e și o sumă foarte mare. E chiar 1.000.000 de euro proprietatea. Okay. E în cartierul Bună Ziua. Dar apartamentul este super. Deci, ce mi-a rămas mie în cap și acum e man cave-ul. Dacă nu știm ce e la man cave-ul, nu, urma să te întreb, ce înseamnă man cave? Locul în care se întâlnește soțul cu prietenii. Ok, am înțeles. Okay. Și pe soție unde o lasă? În bucătărie cu prietenele. În care are și o masă de biliard, are bar făcut special pentru întâlnire unde se fumează trabucuri. Și cu o ieșire pe o terasă circulară, în jurul penthouse-ului, un view superb asupra Clujului. Aia e o proprietate care încă mi-e în cap. Ok. Acum, lucrând cu, și cum ai menționat și tu, ai lucrat cu diferite tipologii de clienți. Da. Ce faci în situația în care ai un client indecis? Întreb ChatGPT-ul. Și ce spune ChatGPT-ul? Nimica nou. În comparație cu ce am învățat noi aici la Blitz despre gestionarea clienților indeciși, trebuie să mergi pe factorii care să-l ajute pe client să înțeleagă dacă e proprietatea potrivită pentru el sau nu e proprietatea potrivită. Ai avut, nu știu, un exemplu de client sau de tranzacție în care ai avut niște clienți indeciși sau... Da, chiar acum o lună. Povestește-ne puțin. Au preferat să piardă o proprietate de $500.000. Ok. Am fost la vizionare, clienții caută de 2 ani jumătate proprietate. Au anumite criterii foarte stricte pe care dacă nu le îndeplinești, nu-ți ies la vizionare. Și acum e și înțeleg că la $500.000 nu prea ai timp să-ți pierzi vremea. Și deci ei au buget. Au bugetul, dar noi nu avem încă proprietate de 2 ani jumătate. Okay. Am găsit în sfârșit o proprietate care îndeplinea toate criteriile lor, locație, orientare, etaj, câți vecini trebuie să fie în bloc, da, mai multe criterii. Și am mers, le-a plăcut foarte mult proprietatea, numai că fix înainte să ieșim noi a fost o altă agenție și clienților respectiv le-a plăcut proprietatea. Proprietarul s-a înțeles cu ei, dar după aia mi-a anunțat clienții mei prin intermediul meu că ok, Daniele, uite-te cum facem. Dacă clienții tăi sunt deciși și vor că eu intrat în apartament și au zis da, îl cumpărăm acum. Deci nu erau chiar așa indeciși. Ok. Erau foarte deciși. Dar te rog frumos, spune-le clienților tăi că dacă sunt siguri de achiziție, să vină să-ți dea un avans de 10.000 de euro. Zi și făcut, Daniel și-a sunat clienții. Daniel, mai vrei să facem o revizionare? Am ieșit și am făcut revizionarea. Și după ce am ieșit de la revizionare, Daniele, cred că o să mai așteptăm. După ce s-au discutat termenii, în sensul că am spus, vedeți că n-are rost să mergem la revizionare, dacă nu suntem siguri. Adică, dumneavoastră aseară ați spus că sunteți foarte siguri. Da, Daniel, suntem foarte siguri. Am mers, după aia am ieșit afară, zis, Daniele, mai aștept. Și așa sunt clienți cu care ne plimbăm de 2 ani jumătate. Și tu acum, eu stau așa să mă gândesc că tu poate îți faci niște previziuni, oamenii ăștia o să cumpere, te aștepți, nu știu, te gândești că îți faci niște calcule la comisioane și așa mai departe. Cum gestionezi tu situația? Cum ai gestionat tu situația asta? Am venit și am dat telefoane. Telefoane? Adică am căutat alți clienți. Alți clienți. Da, pentru că un lucru pe care l-am învățat în viață de când fac imobiliare este că, indiferent de ce se întâmplă, că faci tranzacție, că nu faci tranzacție, tu trebuie să urmezi un proces. Și mai ales în situația în care creierul îți poate juca tot felul de feste în momentul în care spică o tranzacție, adică nu se concretizează, nu că nu spică, nu se concretizează o tranzacție de genul respectiv. Și eu cred că cel mai safe lucru e pentru tine, ca să nu intri într-o pasă negativă, că sunt multe situații de genul acesta, este direct să te întorci la baze și să începi din nou să dai telefon și să cauți alți clienți.
ca să reușești să setezi altcumva, să nu lași creierul să îți meargă în partea negativă, că nu suntem concepuți. Ai avut vreodată un moment în care ai spus, gata, simt că poate nu sunt pentru mine genul acesta de proprietăți și să te reîntorci poate la proprietăți cu un buget adică un buget pentru toată lumea? Bineînțeles. Chiar și acum. Ok. Și ce ai făcut? Și ce faci poate în situația asta? Te îndrepți și spre proprietăți, adică cumva ca să ai un flux constant sau rămâi în continuare? Nu, încep să caut și proprietăți la prețuri accesibile. Și să-mi diversific portofoliul. Pentru că mi-am dat seama că e bine să le ai pe amândouă. E bine să ai și proprietăți de un fel și proprietăți de celălalt fel, pentru că proprietățile astea mai exclusiviste se tranzacționează mult mai greu. Și e adevărat că comisioanele sunt mai mari, dar și perioada de tranzacționare este mult mai îndelungată. Acum tu ai menționat la un moment dat că unul dintre motivele pentru care ai ales să vin imobiliar este că ți-ai dat seama că atul tău important, cel mai mare atu pe care l-ai este comunicarea. Da. Eu consider că în momentul în care vinzi stilul acesta de proprietăți, e nevoie să ai și altceva în afară de comunicare. Ce are Daniel ca un alt atu în afară de partea asta de comunicare? Carismă. Cel puțin așa mi s-a spus de către mulți proprietari. Mi s-a spus, Daniel, că ești o persoană foarte carismatică. Și cred că ai nevoie de carismă. Nu poți să fii... Bine, carisma o vine datorită muzicii. Tot așa, fiind pe scenă, fiind pus în multe situații de genul în care am interacționat cu foarte mulți oameni, cu ambasadori pentru care am cântat la rândul meu, atunci și în piesele prestigioase din lume, atunci o trebuie să mă dezvolt și în direcția respectivă. Eu așa o văd eu, acum nu știu, mai mult de atâta, eu încerc să fiu cât se poate de natural. Ok, asta cred că e important pentru rolul de agent imobiliar. Nu știu, dacă uite, hai să luăm așa, ce recomandări ai avea să le oferi, să le transmiți noilor colegi care vor să facă pasul în domeniu? Să nu se aștepte să facă tranzacțiile ușor. Trăim într-o eră în care lucrurile se mișcă foarte repede și noi trebuie să ne mișcăm mai repede decât se mișcă lucrurile. Nu cred în mentalitatea pară măleață în gura lui una tăfleață, adică să stai, să crezi că îți vine tranzacția. Eu cred că domeniul ăsta necesită foarte multă muncă. Trebuie să știi tot ce se mișcă pe piața asta. Să înveți tot ce este pe piața asta. Și cu cât înțelegi mai bine piața, cu atât o să poți să atragi și clienți. Cred că asta e. Să știe că trebuie să muncească mult. Nu cred în puțină muncă în domeniul ăsta. Chiar nu cred. Să înțeleg că ai avut destul de multe provocări în tot domeniul ăsta imobiliar și în toate situațiile pe care le-ai avut, din ce mai povestit cu clienți, proprietăți și așa mai departe. Daniel, ce te motivează să mergi în continuare? Acum, ce mă motivează să merg eu în continuare? Mie nu-mi place să renunț, în primul rând. Dar ca să ajung să nu renunț, mă rog foarte mult. Pentru că eu am descoperit că doar divinitatea îmi dă mie putere să merg mai departe. Adică mă rog foarte mult, în fiecare zi. Mă trezesc, primul lucru, citesc din Biblie și mă rog. Și cum ai descoperit partea asta, adică înclinația ta spre Dumnezeu și spre divinitate, cum ai menționat mai devreme? Eu provin dintr-o familie creștină, familie de baptiști. Am mers de mic la biserică. Asta nu înseamnă că, ca fiecare om, avem și părțile bune și părțile rele. Deși am mers la biserică de mic, eu cred că credința am început să mă descoper în momentul în care am început eu să-L caut pe Dumnezeu. Nu e datorită părinților, nu e datorită bisericii, e datorită faptului că eu am început să citesc Biblia și de acolo am început să-mi iau energia de care am nevoie ca să pot să merg mai departe. Pentru că, cum ai spus, da, au fost foarte multe situații în care nu mai vedeam nicio scăpare, nu mai găseam nicio soluție și în momentul respectiv mă puneam pe genunchi și ziceam, nu, Doamne, facă-se voia ta așa cum scrie în Biblie. Și de multe ori s-au întâmplat anumite minuni care eu nu le pot explica pentru că eu nu mai aveam nicio soluție. Nici colegul care eram într-o tranzacție nu avea nicio soluție, nici managerul noștri nu mai aveau nicio soluție cu care ne sfătuiam și m-am rugat. M-am pus pe genunchi, am zis, Doamne, nu, dacă e voia ta să se facă, se face, dacă nu, nu. Și l-am lăsat așa în voia lui. Și de multe ori el l-a finalizat că noi nu mai aveam nicio soluție.
Și atunci am început să cred foarte mult cred în minuni și cred că acolo unde Dumnezeu zice că El binecuvântează munca. Și atunci dacă El spune că binecuvântează munca, atunci eu mă încred că El binecuvântează munca bine făcută. Așa văd eu lucrurile. Mă bucur că am descoperit un Daniel. În primul rând nu știam că ești așa, adică știam despre tine că ești așa o persoană mai spirituală, dar nu știam că ești chiar așa, adică ai o înclinație așa de mare spre zona asta de divinitate, chiar să te rogi în fiecare zi, chiar poate să-ți pui crederea în Dumnezeu. Nu știam lucrurile astea despre tine, adică poate mulți dintre colegi nu știau lucrurile acestea despre tine. Eu mă bucur că le-am putut descoperi împreună prin acest podcast. Îți mulțumesc frumos că ne-ai acceptat invitația și te mai așteptăm și pe viitor. Vă mulțumesc frumos pentru invitație și să ne vedem cu bine pe viitor.